oricum faceți numai probleme. Nu v-am zis că am fost și rapper în tinerețe, dar alt story, alt vlog. Bă, și mai aici ceva interesant. Acum am văzut. Ce e aia, mă? Circ? Ia să mergem să vedem. Ok. Uite aici, altă cafenea, dacă vrei să bei un cafeluț, un cică, un biscuit. Uite, mă, și mâncare. Mr. Whippy. It's very good, the Whippy. Aha. Și unde am ajuns? Bă, uite aici, mă, frate, că am ajuns. Bă, acolo sus. Sau în celălalt. Dar prea multe geamuri, cred că e foarte cald acolo. Dar aici, nu, mișto rău de tot. Mișto rău de tot. Dar ce cu curtul acolo? Avem cum să mergem până în față să vedem?